A crezut că va face bani din furtul de produs petrolier, însă a fost prins de către oamenii legii. Este vorba despre un tânăr de 29 de ani din Braz, care a fost prins la furat dintr-o conductă magistrală de transport produse petroliere, cu ajutorul unei instalații artizanale de unde sustrăgea gazolină. Jandarmii au surprins o persoană în timp ce sustrăgea produs petrolier cu aspect și miros specific de gazolină dintr-o conductă magistrală de transport, până în momentul surprinderii, reușind încărcarea a 17 bidoane, a câte 30 de litri fiecare. Bidoanele urmau să fie încărcate într-un autoturism de teren, unde mai erau alte 7 bidoane goale. De unde aștept locul? De unde să luați? Am trecut cu mașina și probabil a fost altcineva, s-a speriat și am găsit gaura aia acolo cu ștuț. Ați încărcat în bidoane? Da. Câte bidoane ați încărcat? N-am idee. Bărbatului s-au întocmit acte premergătoare pentru fapta susceptibilă a fi furt calificat, acte ce au fost înaintate inspectoratului de poliție județean Prahova în vederea continuării cercetărilor.